În lumina soarelui de primăvară, livezile de aronia înfloresc în culori vii, pregătindu-se pentru un nou sezon de rodire. Aronia, cunoscută și sub numele de măcini, este un mic fruct care ascunde un adevărat tezaur de sănătate. Deși inițial cultivată în Europa de Est, aronia a câștigat popularitate în întreaga lume datorită conținutului său ridicat de antioxidanți și beneficiilor pentru sănătate. Gustul său ușor acrișor poate fi integrat în diverse rețete, de la sucuri și smoothie-uri până la deserturi sau chiar salate. Însă ceea ce face cu adevărat specială această mică superfructă sunt compușii săi bioactivi, precum antocianinele, flavonoidele și polifenolii, care au fost asociate cu o serie de beneficii pentru sănătate. Consumul regulat de aronia poate sprijini sănătatea cardiovasculară, poate stimula sistemul imunitar și poate ajuta la menținerea unei stări generale de bine. Pe lângă consumul fructelor proaspete, există și produse derivate, cum ar fi uleiul de aronia sau extractele, care oferă o altă modalitate convenabilă de a beneficia de proprietățile acestui fruct minunat. Astăzi puteți găsi produse cu aronia în aproape orice magazin alimentar sau de sănătate, demonstrând că această mică superfructă și-a găsit cu siguranță locul în dieta modernă. Deci, următoarea dată când alegeți ceva sănătos și plin de viață, luați în considerare aronia, o mică comoară cu beneficii imense pentru sănătate.